ho, ho. Lungul moșului, ho, ho, ho. Da, două aduci moșul. Cum să spun, n-am prea fost cu minte din câte țin minte. Și este adevărat că sunt ziua neastâmpărat, dar când noaptea e în oraș, eu dorm ca un îngeraș. De spune și tu drept, n-am motiv să te aștept. Ziua rău, dar noaptea bun, de-aia mă gândesc să spun. Hai să facem cu dreptate, dăm cadoul pe jumătate. Cu drag al tău pe... Bravo, dragul moșului, să crești mare și frumos. Cadou! Masă mică. Ia la moș aici. Să vedem. Frumoasă mică. Cine e frumoasă mică aici, Melania? Uite ce cadou ți-a dat moșul ție, mama. Și să-l ajutăm pe moșul. Ia să vedem. Ia uite ce ți-a mai luat ție moșul. Wow! Or să-ți placă, or să-ți vină? Ce zici tu? Ce frumos! Mulțumim, moșule! Petru, ia vină încoa! Ia uite ce ți-a luat și ție moșul aici. Oare or să-ți placă? Ia uite! Ia uite, Petru! Ce frumos! Hai, Oprește mai fatul! Uite bunii. Ia uite bunii. Ia uite și eu aici. Ia uite bunii. Haide mașinuțe bunii. Ia uite-ți ei aici. Ia uite. Oleu, uite mașinuțe. Și ce mai avem pe aici? Cu pereche de pijamăluțe bunii. Ia uite. Vai ce frumoase sunt. Ia uite pentru Meli! Ce frumos! Bun, bun, mută la moș. Mută la moșul cu bun, bun. Ia bun, bun. Ia bun, bun. Bun, bun. Mulțumesc, moșule! Și încă ceva. Și mai avem aici pentru al tău soț. Oh, mulțumim, moșule, te-ai gândit și la Adrian. Petru? Ia să vedem ce mai are. Ia acolo. Ia uite și ajutorul lui moșu. Oh, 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 oh. Wow! Oh, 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 oh. La revedere, moșule, să ne vizitezi și la anul! Sănătate multă!